să fie încrezători și niciodată modești pentru poporul român. Asta spunea Brătianu, parafrazându-l. Fiți modești pentru persoana voastră, nu fiți modești cu poporul român. Suntem un popor cu totul și cu totul special. Cred asta, am văzut asta, cred asta cu toată ființa mea și îmi pare bine că am putut să asist la o competiție între națiuni de creiere, de abilități, de resurse acolo unde în viața m-a purtat. Și întotdeauna România au fost primii sau oricum printre primii. Trebuie doar să avem încredere în noi, să nu mai lăsăm capul jos, să nu mai cerem atâta scuze, să nu mai fim atât de excesiv de umili în fața altora și să avem puterea și curajul de a îndrăzni. Și dacă facem lucrurile astea, cu siguranță România va fi acolo în primul rând al lumii. Salutare tuturor și bine v-am găsit! Invitatul meu la Dialog Liber este Sebastian Burduja. Sebastian este ministrul cercetării, inovației și digitalizării în Guvernul României. Discutăm astăzi despre care sunt motivele de optimism în România, de ce avem așa mulți politicieni și atât de puțini lideri și ce putem face ca prosperitatea din indicatorii economici să fie mai larg răspândită în societate. Eu sunt Teodor Cătăniciu, începe Dialog Liber. Bună ziua, domnule ministru, salutare Sebastian, bine ai venit la Dialog Liber. Salutări, îmi pare tare bine să fiu aici, să fiu în dialog și liberi. Suntem la aproape 12 luni de mandat la Ministerul Digitalizării? Nu chiar. Ne apropiem. 11 luni, dar oricum. Aproape. Pe 3 mai facem Pe 3 mai? Pe 3 mai e ziua mea. Uite, un semn de început la Dialog Liber. Întâmplător. O să facem o chestie foarte ciudată, presupun, pentru tine. Nu o să vorbim nici de ion, nici de digitalizare prea mult astăzi. Eu oricum cred că în viață să fii fericit trebuie să ai așteptări mici și eu deja sunt fericit că mi-am luat cazierul de pe ghișeu.ro. Acum mă bat cu sectorul 1, trebuie să-mi pun o mașină. Mi-am luat mașină și trebuie să mă pun la impunere pe online. Și de 4 zile mă tot bat, dar că e vina mea că am vrut să fac de Paște și nu era deschis, nu știu ce. Da. Se mai întâmplă. Sectorul 1, te bați cu administrația publică a sectorului 1. Eu fac asta de 3 ani de zile. Da, e ok. Ești centură neagră față de mine. Nu o să vorbim foarte mult despre asta pentru că am găsit sute de interviuri cu tine. Chiar înainte să ne întâlnim astăzi mă uitam la Digi, la tot felul de podcasturi. Ai vorbit despre digitalizare, timeline-ul am înțeles, urmează în următorii ani, se fac progrese. Am întrebări mult mai importante astăzi pentru tine. Încep cu prima. Game of Thrones sau House of Cards? Nu m-am uitat la Game of Thrones, din păcate, pentru că întotdeauna mi-a fost teamă că dacă îl încep rămân absorbit și nu am timp să fac asta. Cel puțin nu am timp de câțiva ani de zile. Dar m-am uitat la House of Cards. Interesant. Eu aș alege un serial care l-a inclus pe Martin Sheen și care în rolul de președinte al Americii, cred că îi spunea The West Wing. The West Wing, da. Mult mai profi făcut și mai realist din punctul meu de vedere, fără nuanțe atât de stridente. Fără crime și dragoni? Exact. Am înțeles. Dar The West Wing chiar recomand. Reddit sau Twitter? Twitter. Cred că asta îl folosesc mai des, deși anumite subiecte mai apar și pe Reddit. Deci ești redditor, ai... Anumite subiecte. Am înțeles, ok. Nu intrăm în lucruri atât de sensibile pe ce subreddituri stai. Bitcoin, sceptic sau optimist? Parte din viitor, dar cu prudență. Pentru că România a avut parte de experiență cu instrumente noi care promiteau un profit peste noapte și ne-a mars. Așa că trebuie să fim atenți și mai ales trebuie să ne asigurăm că există educație financiară. Știu că George Tuț a fost la tine recent. Sunt un fan al legilor Tuță, inclusiv al legii educației financiare și partea din educația financiară trebuie să includă și criptomonedele. Și partea de investiții, cum îți economisești niște bani, cum investești. Chiar am vorbit recent cu Mihai Precup la Ministerul de Finanțe, l-am întrebat cum și-ar salva el economiile din salariu în economia de astăzi. Titluri de stat, evident, era răspunsul, dar e o întrebare care nu se pune prea des în multe medii și cred că e important. Așa este. Sunt un investitor foarte prudent. Deci ce am reușit să agonisesc cât de cât a fost plasat în investiții în imobiliare, în real estate. Cred că sunt prudente și îți aduc un venit în timp
Deci și mai degrabă cumperi indexul singure. decât te duci și încerci să bați cu algoritmii piața. Asta e strategia ta, filozofia ta de investiții. Da. Pentru mine banii nu sunt o valoare în sine. Contează, Ce te poți ajută să și faci cu ei, te ajută și atâta timp cât o să pot să susțin educația copiilor mei și nevoile de bază ale familiei, I'm a happy man. Cred că cu cine vorbeam treaba asta? Poate chiar cu George Tuță. Spunea că independența financiară e foarte importantă în politică. Nu poți să fii independent și să te bați pentru ceea ce crezi dacă nu ai o anumită stabilitate financiară. Un lucru care, din păcate, în România nu e foarte comun. Adică unii oameni chiar se duc în politică ca să obțină independență financiară. O idee foarte proastă, probabil. Foarte proastă. E și un stereotip, sigur, bazat pe niște fapte ale anilor trecuți din partea mai multor colegi de arenă publică sau foști colegi. Unii au ieșit în disgrație din mediul ăsta public, dar cu siguranță în politică trebuie să ai siguranța unei meserii în afara politicii. Și e sfatul pe care mi l-a dat Larry Diamond, mentorul meu de la Stanford, când îi împărtășeam visul de a mă întoarce cândva în România și de a face politică. Și Larry mi-a spus fără să clipească, bine, dar până atunci fă-ți o carieră, fă-ți o meserie, Da. pentru că ai o altă siguranță în momentul în care ești în politică, atunci când poți să spui, bun, de mâine fac meseria mea de bază. Și el mi-a recomandat atunci să mă îndrept fie spre avocatură, ceea ce era complicat pentru că în America e un alt sistem de drept, nu s-ar fi aplicat în România, fie spre o carieră academică, să fac un doctorat, ceea ce am și făcut între timp, dar nu predau încă, fie spre zona de business și m-am specializat cu acel MBA la Harvard. A contat foarte mult sfatul lui pentru că instinctul ar fi fost să revin cât mai repede în țară și să fac acest pas în arena publică pentru a încerca să schimb ceva. Ai fost, cum ai menționat, pe la Stanford, pe la Harvard, pe la Academia de Studii Economice, dintre astea trei care ți-a marcat, să spunem, care a fost experiența ta preferată? ASE București a celebrat de curând, cred că 110 ani de la înființare și n-am putut fi prezent la eveniment, a fost o altă acțiune cu prim-ministrul României, dar Sorin Câmpeanu s-a urcat pe scenă, fost ministru, și a spus că există un om care a avut un parcurs academic interesant, că a început la Stanford, s-a specializat la Harvard și apogeul carierei academice a fost la ASE București. Mi s-a părut frumos și chiar pot spune că am avut o experiență extraordinară la Academia de Studii Economice din București cu doamna profesor Rodica Zaharia și colectivul de profesori și mi-a permis să studiez un lucru foarte puțin studiat, corupția între firme private și voi transforma această teză de doctorat într-o carte. Avem două de ale tale aici. Va fi o să o adăugăm, avem spațiu pentru încă una, deci trebuie să o scrii bine. Lucrez la încă două, deci mai faceți un mic spațiu. Ok. Îți prometeam că nu vorbim despre digitalizare. M-am uitat făcând research pentru episodul de astăzi la TEDx-ul tău recent, cred că de anul ăsta de la Constanța, în care cred că l-ai numit tu maladia scepticismului cronic. Practic vrei să spui, presupun că de multe ori oamenii sunt pesimiști, uneori justificate, alteori mai puțin și nu au o atitudine pozitivă despre viitorul României. Ne uităm și în statistici, e o realitate destul de frecventă. Așa este. Sunt curios ce te face pe tine optimist în România și ce te face pe tine fericit în România. Unde îți găsești tu sursele de fericire și optimism în țara noastră? Ce mă face optimist e ceea ce mi se întâmplă în fiecare zi și am mai spus-o, cred, sunt probabil cel mai norocos ministru din Guvernul României. Pentru că în portofoliul ăsta care include cercetarea, inovarea, digitalizarea, telecomunicațiile, zona de cyber security, zona de spațiu, este Ministerul Viitorului. Și atunci, pe de o parte, te uiți spre un loc mai bun, spre care România trebuie să meargă, pe de altă parte, interacționezi cu oameni foarte deștepți, cu români realmente străluciți, și din țară și din diaspora. Și asta mă face un privilegiat, pentru că n-ai cum să nu fii optimist când te uiți la ce resursă umană are țara asta, realmente. Și asta e o impresie pe care mi-am făcut-o de când am fundat Liga Studenților Români în Străinătate în 2009, pe 8 ianuarie. Ulterior Fundația Cezar, un think tank pentru românii din toată lumea. Știi bine, Ted? Da, și de prin cercurile alea ne-am intersectat prima dată. Și iată, toți acești ani, toate aceste experiențe, toți acești români extraordinari mă fac să cred în viitorul acestei țări. Îmi pare rău dacă asta supără pe unii și pe alții. Mult mai ușor ar fi să ne punem mâinile în șolduri și să spunem că nu mai avem nicio șansă aici. Este soluția lașului, să-ți spună că nu ai nimic de făcut în țara ta.
drept pentru care aștepți în resemnare ce? Nimic, să pleci probabil. Mm. Cred că Naum Chomsky spunea la finalul, eu nu sunt mare fan Naum Chomsky, dar asta mi-a plăcut, la finalul unei cărți a lui, un fel de compendiu de concluzii din studiile lui, zicea că și dacă sfârșitul ar fi garantat să fie tragic sau negativ, tot merită să încerci să schimbi ceva, pentru că altfel ai pierdut dinainte să începi, știi? Adică trebuie să pleci de la premisa că lucrurile se pot îmbunătăți, chiar de oricât de, să spunem, întunecat ar putea să fie noaptea, trebuie să sper că o să răsare soarele din nou. Asta, apropo de cum se exprimă ideile, asta e un lucru pe care l-am auzit oamenii că te critică. Spun, domnule, Sebastian Burduja e prea idealist. Are un discurs, vorbește de tot felul de chestii. Eu îl recunosc din Statele Unite, care nu poți fi politician în SUA fără să ai un discurs, să spunem, forward-looking, ambițios, curajos. În România, discursul ăsta nu e comun. În sensul că tu când te duci pe o scenă și le spui oamenilor de ambițiile tare, de visul tău pentru România, de nu știu ce, se uită la tine cu neîncredere. Un fel de lasă vrăjeala, spune ce crezi tu în realitate. Cum vezi, să spunem, tensiunea dintre politicianul american, în mediul în care te-ai format profesional, și politicianul de pe malurile Dâmboviței, în felul în care se exprimă, în carismă, în mesaj? Și în America și în România avem prea mulți politicieni și prea puțini lideri. Asta a spus-o și Steve Jardine la cursurile de la Kennedy School. Cred că știm amândoi pe Steve, a venit și în România de mai multe ori și cred lucrul ăsta și cred că ține de a încerca să fii lider, pentru că verdictul final îl dă istoria și dacă ceea ce tu faci rezistă în timp, trebuie să le dai oamenilor speranță și să le dai o viziune. Dacă ne concentrăm doar pe ceea ce nu merge, doar pe lucrurile negative din societate, cumva rămânem băltim în această resemnare și în acest scepticism cronic despre care spuneam. E foarte dureros pentru un om din arena publică, un om care are cele mai bune intenții, oricine ar fi acela, să fie catalogat de la bun început ca un infractor sau ca cineva care doar încearcă să dea un tun în politică. E dureros pentru că politica implică foarte multe sacrificii. Asta este realitatea. Nu este, cum spunea Brătianu, nu e doar o chestiune de onoruri și de glorie, chiar trebuie să-ți sacrifici timp departe de familia ta, de copii, de lucrurile care te fac fericit. Apropo de întrebarea ce mă face fericit, în primul rând copiii mei. Și a petrece timp departe de ei, realmente este un lucru pe care nimeni nu mi-l va da vreodată înapoi. Și pentru mine e o motivație ca în fiecare zi să conteze ceea ce fac, să las ceva în urma mea, pentru că altfel nu merită tot acest sacrificiu. Cred că era mai, să spunem, atrăgător să fii politician în trecut, aveai, nu știu, niște privilegii, un pașaport diplomatic, o chestie, adică erau niște lucruri tangibile. Acum astăzi mi se pare un net negativ, adică cam îl faci, la salariu presupun că câștigi mai puțin ca ministru decât ca consultant prin SUA și ce făceai tu ca economist, la privilegii, toți stăm la coadă. Mai puțin ca ministru, de 3 ori mai puțin decât câștigam la Banca Mondială ca expert în Washington acum 7 ani înainte să mă mut în țară. Am înțeles. Plus mă gândesc liniștea ta, că văd tot timpul prin articole, dar e bine că politicienii sunt criticați, nu e un lucru rău, dar știi, să fie și o anumită justificare. Tu ai primit oricum suficiente articole din toate direcțiile. Mă gândesc că nu e o chestie plăcută, dar știu că... Nici nu mă afectează și o să spun un lucru. Nu l-am spus public, cred, până acum, nu știe foarte multă lume. De ce nu mă afectează articolele critice la adresa mea? Cele care sunt întemeiate mă învață o lecție și o apreciez și o aplic mai departe, îmi fac un bine. Cele care nu sunt întemeiate nu sunt despre mine, nu sunt despre persoana mea. Dacă ar fi ceea ce fac eu despre mine, atunci, într-adevăr, m-aș duce la nebun, probabil. Dar ceea ce fac eu nu e despre mine, este despre ceea ce pot să fac pentru ceilalți, pentru semenii mei. Dacă cineva are o problemă cu ceea ce fac eu efectiv la minister sau în activitatea politică, atunci poate fi un lucru întemeiat și să mă ajute. Dacă însă e un atac la persoană, chiar nu mă interesează, pentru că ceea ce fac eu, așa consider, nu e despre persoana mea. Cred că și Marcus Aurelius se gândea la fel la multe dintre ideile astea. Apropo de Marcus Aurelius și cărți, avem cartea ediție, Om în căutarea sensului vieții aici lângă noi. Am ales-o pentru că de multe ori ai denumit-o ca o carte care ți-a dat puterea să faci următorul pas și ți-a dat o anumită direcție în viață. Ceea ce mi-a plăcut foarte mult, am recitit-o după mulți ani, este ideea că scopul vieții nu e căutarea fericirii, ci chiar și atunci când suferi, când te lovești de niște lucruri foarte reale și dureroase, în acea durere, în acea suferință poți să-ți găsești un sens. Așa e. Deci poți să ai Și ai o alegere.
alegi cum să răspunzi la ceea ce viața îți dă. Nu alegi ceea ce viața îți dă. Asta ne este scris, e destinul fiecăruia, dar alegi întotdeauna cum răspunzi la asta. Asta face și Viktor Frankl, asta face când alege să-și dea ultima firmitură de pâine unui coleg de lagăr de concentrare și alege să nu deznădăjduiască. Să găsească chiar într-o rază de soare venită după o iarnă lungă, să fie fericit în acele momente când era într-un lagăr al naziștilor și restul familiei sale nu știa la acel moment, dar fusese ucisă. Am auzit și o poveste care l-ai numit pe Steve Jardine. El zice faimoasa poveste că dacă vrei să schimbi lumea trebuie să devii politician și aduce ca exemplu ideea că poți să fii, nu știu, Bill Gates, să ai mare noroc, să dai lovitura, să faci 100 de miliarde de dolari și să-i donezi la diverse cauze caritabile, dar 100 de miliarde de dolari sunt cheltuiți de Congresul SUA în 10 zile sau în mai puțin acum. Deci, cu adevărat, dacă vrei să faci o diferență, trebuie să intri în politică. Asta e un lucru care știu în care crezi și tu. După un an ca ministru și mai mulți ani ca deputat, este în continuare atât de puternică credința ta că politica e cea mai bună platformă să schimbi lucruri în România? Categoric, da. Nu doar că poate am reușit să mai mișcăm din lucrurile înțepenite în sistemul românesc și sunt domenii foarte complicate, cercetarea, inovarea, digitalizarea, comunicațiile, ci pentru că realmente mi-am găsit sensul în asta și ai un impact, este cât se poate de concret. Eu am anumite experiențe în trecut, cum spuneam, am fondat o ligă studențească, am fondat o fundație, am fondat o companie privată, am fondat și un partid politic care a fuzionat cu Partidul Național Liberal. În orice manifestare, ONG sau companie privată, nu am putut să găsesc un sens la fel de profund ca în viața publică și oricât de mult succes avea Liga, avea și are, cred, 15.000-16.000 de membri din toată lumea. Adună o elită a tinerimii românești. Chiar și așa, impactul pe care un ONG poate să-l aibă, un ministru poate să-l distrugă într-o zi, dintr-o semnătură, și pe de altă parte, dacă e un ministru bun, poate să-l capaciteze de 10 sau de 100 de ori, dacă își face treaba. Te-am auzit spunând lucrul ăsta, că în viață nu trebuie să faci ce poți, trebuie să faci ce trebuie. Să spunem, o lecție de la bunicul tău. Și m-a făcut să mă gândesc la ce principii sau modele mentale îți ghidează cumva filozofia ta politică. Știi, Elon Musk vorbește de first principle thinking, de gândire în esență de la primele principii fundamentale. Tu ce ai enumera ca reperele, fără referire la partidul politic, reperele gândirii sau filozofiei tale politice? E și filozofia politică și filozofia vieții și teoria leadership-ului pe care eu o expun în 3C, competență, caracter, cauză. Competența înseamnă să te pricepi la ceva, să faci un lucru cu adevărat bine și asta înseamnă muncă, înseamnă celebrul Malcolm Gladwell 10.000 de ore investite într-o activitate ca să devii unul dintre cei mai buni la acel lucru. Nu poți să fii un lider fără să te pricepi la ceva. Asta consider, nu poți să te pricepi la toate și din păcate în politică de multe ori vedem exemple de oameni care se pricep la toate, dar de fapt nu se pricep la nimic. Pe de altă parte, caracterul. Trebuie să poți să ai moralitate și în politica românească duce lipsă de moralitate. Spunea Ionel Brătianu pe vremuri, politica nu e doar despre ridicarea materială a poporului, și despre ridicarea lui morală. Și e mult mai greu să faci asta, dar ai o răspundere în momentul în care ești în spațiu public să fii un model de integritate prin ceea ce faci, prin acțiunile tale, prin politicile publice pe care le promovezi, prin modul în care reacționezi la diverse situații limită. Și trebuie să alegi calea mai grea sau calea corectă, chiar dacă de multe ori aceea este calea mai grea. Și aici l-am dat de multe ori exemplu pe Nicolae Steinhardt și dilema pe care a avut-o înainte de a merge la pușcărie în temniță comunistă, putea să aleagă să inventeze lucruri despre prietenii lui, despre grupul Noica și să rămână în afara pușcăriei și putea să meargă în pușcărie, ceea ce a și făcut. Tatălui i-a spus celebru, nu fi căcăcios, dacă mergi în pușcărie o să ai zile cumplite și nopți liniștite, dacă stai în afara pușcăriei, sigur că zilele tale vor fi liniștite, dar nopțile să fie groaznice și a ales să aibă zile cumplite, dar nopți liniștite în pușcărie. Acesta e caracterul, iar cauza trebuie să ai un cel nobil spre care tinzi. Nu poți să fii
ancorat într-o cauză injustă. Hitler, Stalin, Mao, oamenii vorbesc despre ei că ar fi fost lideri. Nimic mai fals. Au plecat de la început pe un drum complet greșit, imoral, și aici pentru mine e o altă carte foarte frumoasă și anume Endurance, care... Lui Shackleton, nu? Exact, Sir Ernest Shackleton, un comandant de navă care desfășoară practic ultima mare aventură a omenirii de explorare a globului pământesc, Polul Sud, din niște circumstanțe. Expediția eșuează și scopul lui, deși ar fi putut să continue, să meargă înainte și să traverseze Polul Sud și probabil să se salveze pe el și pe câțiva dintre coechipierii lui, alege să întrerupă expediția și timp de 2 ani de zile supraviețuiește cu ceilalți 27-28 de membri ai echipajului și salvează pe toți până la ultimul om. Cauza lui a devenit de fapt salvarea echipajului, deși visul vieții lui era să cucerească Polul Sud. Asta mi se pare un exemplu de cauză corectă și de leadership. O să pun pe ecran, nu știu dacă ai văzut vreo poză cu afișul pe care îl postase el în ziar la Londra să recruteze oameni. Era ceva de genul, căutăm bărbați dispuși să meargă la pierzanie. Nu există, supraviețuirea nu e garantată, salariul extrem de mic, nopți foarte lungi și condiții de muncă grele. 5.000 de oameni au aplicat la genul ăsta de aventură, ceea ce arată că, uite, în căutarea sensului, în căutarea aventurii, oamenii au nevoie chiar și să se îmbarce într-o astfel de nebunie, așa cum a făcut-o și el. Bun. Ce vreau să te întreb rapid este dacă ai vreun reper, nu sunt sponsorizați, dar dacă ai vreun reper de politician astăzi în Europa, în Statele Unite, la care te uiți și spui, da, domnule, uite, ăsta e un model pentru mine, e un om de la care învăț. Foarte greu să-ți faci repere din prezent, pentru că ele nu au trecut testul timpului, exact ce spuneam mai devreme. Nu știm dacă acțiunile pe care un președinte sau un prim-ministru le face astăzi vor avea consecințele pe care le-a intenționat, vor fi pozitive și vor dura. Cred foarte mult în teoria asta și atunci prefer să mă uit la istorie. Din România, familia Brătienilor, în mod evident, e un reper pentru că ea e temelia României moderne, nu doar pentru Partidul Național Liberal. Igheduca, cel mai mare ideolog pe care Partidul Național Liberal l-a avut și care trasează acum 100 de ani pilonii Partidul Național Liberal și cred că în bună măsură ei se pot păstra și astăzi. Și de peste ocean mă uit la 2 figuri care îmi plac foarte mult, dar care sunt foarte diferite. Kennedy, JFK pe de-o parte și Ronald Reagan pe de altă parte. Ok. Reagan, care eu îl știu faimos, prima mea experiență cu el era cu bancurile cu sovieți, Uniunea Sovietică. Avea foarte multe glume compilate pe YouTube pe care le... Da, era poreclit The Teflon President. De ce nu se lipea? Teflon. Care era... Pentru că metafora. Nimeni nu putea să-l urască. Nu genera adversitate. Era un tip de plăcut. Foarte carismatic. Foarte carismatic. Vorbeam de... Explica lucrurile foarte bine. Măsurile pe care le-a luat cred că și-au dovedit utilitatea în timp și, într-adevăr, reușea să-și câștige adversarii politici. E celebră replica lui dintr-o dezbatere prezidențială cu Mondale în contextul în care încerca realegerea pentru al 2-lea mandat și avusese o primă dezbatere nereușită, care acreditase ideea unor adversari care spuneau că e un tip în vârstă, senil și care nu mai face față funcției. Și în a doua dezbatere, întrebat fiind ce părere are despre aceste critici, a spus: niciodată nu voi face un subiect de campanie din vârsta fragedă și din lipsa de experiență a adversarului meu politic. A întors lucrurile atât de frumos. Da. Chiar și Mondale a izbucnit în râs și cred că acolo s-a închis campania. El la bază la actor, la fel ca, Volodymyr Zelensky e șeful de stat astăzi într-o situație foarte diferită ca Reagan, dar la bază amândoi actori. Uite că te pregătește actoria chiar pentru, să spunem, orice carieră. Aici, pentru că, cum spuneam, carisma este importantă, în special la un nivel în sus, ai nevoie de și de abilitatea să inspiri. Dacă îmi permiți, nu mai e o glumă de-a lui Reagan, că mi-a venit acum și îmi stă în creier. Un american și un rus se întâlnesc, nu știu, la Națiunile Unite și americanul zicea: țara mea e mult mai mișto ca Rusia, ca Uniunea Sovietică. Eu la mine în țară mă duc la Casa Albă, mă duc în biroul președintelui, bat cu pumnul în masă și zic: domnule președinte, mie nu-mi place cum conduceți această țară. Și rusul zice: păi și eu fac exact același lucru. Mă duc la Kremlin, în biroul președintelui, bat cu pumnul în masă și zic: domnule președinte, nu-mi place cum președintele Americii își conduce țara. E clar că nu sunt actor, Reagan avea livrarea mult mai bună, dar una dintre multele lui glume.
Da, cealaltă era cu acel comisar sovietic care se duce în inspecție la fermele de partid și îi se prezintă producția și, mă rog, îl întreabă de fapt pe unul dintre lucrătorii de acolo, de muncitorii de acolo, cum e cu grâu, cum e cu porumbul și cu cartofii, cum e. Domnule comisar, dacă am pune cartofii într-o grămadă mare, ar atinge picioarele lui Dumnezeu. Și comisarul a spus, prietene, suntem în Uniunea Sovietică, nu există Dumnezeu. Și a spus, e ok, nu există nici cartofi. O să pun în descriere o compilație cu glumele lui Reagan. Da. Noi o să ne mișcăm un pic subiectul la o întrebare de premiu Nobel. Așa mi s-a spus un invitat săptămâna trecută, pe care îl cunoști tu de fapt, mi-a zis că când l-am întrebat, asta este întrebarea de premiu Nobel. Întrebarea următoarea. Ne uităm în statistici și vedem povestea de succes economic a României. Crește produsul intern brut, crește puterea de cumpărare față de media europeană. Pe de altă parte, deși creștem în topul ăla, nu mai suntem lângă Bulgaria, ne-am apropiat de Portugalia, suntem în continuare... Chiar la Portugalia și Ungaria. Deci sunt multe repere economice, indicatori care spun că lucrurile merg bine, cel puțin economic. Pe de altă parte, rata sărăciei ne clasează în continuare cam la coada Uniunii Europene. Numărul de oameni pe salariu minim e de în jur de 1,5 milion, 2 milioane de oameni. Copiii care se duc la culcare fără suficientă mâncare e la un număr tot așa alarmant în Uniunea Europeană. De ce nu e prosperitatea asta mai larg răspândită? Și ce vezi tu ca niște intervenții credibile sau clare care pot să răspândească genul ăsta de indicatori care spun că avem față de foarte mulți oameni care n-au în România astăzi? Da, și e o realitate. Sunt români care suferă astăzi și trebuie să facem mult mai mult pentru ei. În același timp văd discursul acesta care deplânge dezvoltarea teritorială dezechilibrată, România urbană, România rurală. E profund greșit. Și o spun ca economist și o spun ca fost expert al Băncii Mondiale. Am avut șansa să lucrez cu un mare economist, cu doi mari economiști. Unul se numește Indermit Gill și a fost economistul șef al Băncii Mondiale și a scris o carte excepțională, World Development Report 2009, WDR 2009, este gratuită, e publică, e publicația de căpătâi a Băncii Mondiale în fiecare an. Al doilea mare economist, Marcel Ionescu Heroiu, pe care ți-l recomand să-l chemi, e român și coordonează proiectele Băncii Mondiale de dezvoltare regională în România. Absolvent de Cornell, doctorat, un om extraordinar. Și evaluăm aceste teorii ale dezvoltării teritoriale dezechilibrate, ele sunt profund greșite pentru că într-o economie de piață liberă, datorită economiilor de scară, întotdeauna dezvoltarea se concentrează în jurul marilor orașe. Întotdeauna marile orașe sunt motoarele economice. Ele generează dezvoltare în orașe, în zonele periurbane, iar secretul de a avea dezvoltare la nivelul țării este să conecteze aceste motoare de creștere pe de o parte cu zona periurbană cât mai bine, ceea ce face Emil Boc la Cluj sau Ilie Bolojan la Oradea, iată și acum la nivelul județului Bihor, pe de altă parte să le conecteze între ele. Autostrăzi, căi ferate, astfel încât să poți să ai aceste fluxuri economice și de populație cât mai facile. Explicația e foarte simplă. În momentul în care într-o zonă, într-un oraș, se strâng mai mulți oameni, ei sunt o piață de muncă mai atractivă, vin mai multe firme. Venind mai multe firme, vin și mai mulți oameni. Mai mulți oameni vor să aibă mai multe modalități de petrecere a timpului liber, de a-și cheltui un ban de divertisment și așa mai departe. Și asta în sine generează o piață. Și asta este efectul acestor forțe care concentrează dezvoltarea economică. Cei care sunt nostalgici după vremuri în care venea comisarul sovietic sau liderul suprem, între ghilimele liderul, și spunea în vârful dealului acolo vreau o fabrică, o uzină, nu fac altceva decât să fie pe o pistă complet greșită, nu asta înseamnă dezvoltare și România a experimentat asta, de fapt experimentează asta și Coreea de Nord sau alte state care în mod evident au rămas în urmă. De bine de rău România a recuperat, de bine de rău 7 din 10 orașe europene cu cel mai rapid ritm de creștere în ultimul deceniu sunt orașe românești, 7 din 10, PIB per capita ajută la putere de cumpărare Bucureștiului peste Roma, Berlin, Madrid, nu mai zic Budapesta, Varșovia. Și am fost surprins să aflu treaba asta. Da. Plus, la nivel național, iată, PIB per capita ajută la putere de cumpărare, suntem peste Ungaria, peste Portugalia astăzi. Lucru mare. În anii 90 puțin s-ar fi gândit că se va întâmpla chestiunea asta. Ea s-a întâmplat pentru că România a încurajat piața liberă,
a investi resurse în acești poli de dezvoltare, poli de creștere, orașele României, principale orașe dinamice. Acum tot ceea ce trebuie să facem este să lucrăm la infrastructura conectivă, să venim cu măsuri speciale pentru comunitățile marginalizate, sărace, astfel încât să ai același start în viață oriunde te naști în România, și ăsta e un lucru important, să venim cu o contribuție pentru România verde și o lume mai verde. De asta nu o să scăpăm, dar cred că avem suficiente minți încât să inventăm tehnologii noi care sunt și mai ieftine și mai prietenoase cu mediul. Și în ultimul rând, România inovării sunt dimensiune din cartea mea pentru România. Cred foarte mult că pentru a te dezvolta ca țară, pentru a face saltul în dezvoltare și în nu mai gâfâi să-i prindem pe alții în urmă, trebuie să generăm la noi în țară inovare. Produse și servicii noi care să deservească o lume întreagă. Ok, deci ca să simplificăm răspunsul la o întrebare de premiu Nobel, trebuie să conectăm marile orașe care sunt centre de dezvoltare economică și de putere economică și trebuie să alegem oamenii în preajma lor mai ușor, pentru că nu reușim să avem spitale multidisciplinare și biblioteci publice și așa mai departe în 100 de orașe mai mici, dar poate reușim să le avem la un standard european în 10 orașe principale. Sigur, aici problema neplăcută este, ok, orașe ca Piatra Neamț, de unde ești și tu, și multe altele, foste orașe industriale, acolo ce le spunem oamenilor? Că veniți la București? Asta e practic răspunsul pe care putem să-l dăm? Pot să vină la Bacău sau pot să vină la Iași sau chiar Piatra Neamț poate să devină în timp un oraș în care să fie tot mai multe oportunități economice, dar încă o dată soluția nu este să pui în fiecare sat câte o uzină, așa cum dictează statul, ci să lași piața liberă să se organizeze, să creezi condițiile necesare și trebuie doar să ne uităm la hartă. Sunt zone la mai puțin de o oră de București care sunt foarte sărace. Lucrul ăsta este inadmisibil. Bucureștiul și zona de o oră din jurul Bucureștiului generează jumătate din economia României, jumătate din PIB. Ori nu poți să ai Dâmbovița, chiar zone din Prahova, nu mai zic Giurgiu și alte județe limitrofe, Ialomița iarăși, în care să nu poți să generezi dezvoltare. Dacă noi am avea infrastructură conectivă, sunt convins că sunt români care ar sta foarte bine și în Urziceni și în Dâmbovița și în alte locuri și ar putea să lucreze foarte bine în București. Și seara să se întoarcă acasă cum orice om într-o țară civilizată face, poate ia un tren rapid și face 10 minute sau o jumătate de oră maxim până acasă. Pentru că se vorbește foarte mult de autostrăzi. Practic, la, 33 de ani de la Revoluție, în continuare nu poți să o iei de la sud la nord sau de la est la vest, practic nicio direcție nu poți să mergi pe autostradă dintr-un colț în altul. Ne apropiem însă, e așa pe orizont. Mai avem pe de altă parte, mai avem, alea grele, prin munți. Așa. Dar lipsește, din punctul meu de vedere, poate tu știi mai multe din perspectiva guvernului, mi se pare o discuție amplă despre rețeaua feroviară, în care acum în Europa devine extrem de importantă din perspectiva impactului asupra climei, dar e și mult mai plăcut. Știi și tu, știu și eu cum e să mergi cu trenul, să-ți deschizi laptopul, să citești o carte, să vezi Alpii sau mai știu eu ce, unde au ei. În România nu prea e nici măcar discursul de hai să facem trenuri de mare viteză sau să ne conectăm la Viena să ajungi cu trenul în loc de avion. De ce? Unde crezi că e deconectarea acolo? Da, s-a investit și în infrastructura feroviară din fonduri europene în principal, nu la un ritm foarte bun. Nu mai avem foarte mulți specialiști în cale ferată în România, deci e o problemă și cu resursa umană și în plus preferințele românilor au fost foarte mult pentru mașina personală. Ne-am obișnuit să luăm mașina peste tot, să ajungem de acasă, dacă se poate, direct la birou, numai să deschidem portiera și să aterizăm pe scaunul de la birou și chiar și între orașe este un cer vicios. Dacă infrastructura feroviară a decăzut în timp, dacă au fost mai puțini clienți care au utilizat CFR-ul sau alte companii feroviare, lucrurile astea au generat mai puține resurse și s-au redirecționat resurse înspre zona rutieră, dar, într-adevăr, zona feroviară e o infrastructură mult mai prietenoasă cu mediul în care România trebuie să investească. Pe de altă parte, poate e bine că se fac autostrăzi, pentru că motivul principal pentru care atâția oameni mor în România pe șosele este tocmai lipsa separatoarelor și autostrăzilor. Practic nu există, în special în sate, infrastructuri în asta, trotuare, educația rutieră e, mai precară și atunci mulți oameni mor din cauza asta. Practic, dacă vrei să salvezi vieți în România, s-ar putea cumva, indirect, să construind autostrăzi să salvezi foarte multe vieți în România. E adevărat, deși dacă l-ai chemat pe Titi Aur, îți va spune că modernizând un drum nu duci neapărat la o rată mai mică de accidente. Pentru că oamenii tind să meargă mai repede și pot fi accidente mult mai grave și cu victime mai multe. Deci
lucrurile trebuie dublate și de educație rutieră foarte riguroasă. Asta spune și Titi Aur. În București cultura mașinii e puternică. Apropo, felicitări că ai venit pe jos la podcast. Totuși stăm aproape. Da. Toată lumea în București își ia mașina peste tot. Motivele sunt diverse. Transportul în comun e cum e, nu te poți baza pe el tot timpul, infrastructura de biciclete. Uite, și îți dau un exemplu al unui coleg pe care nu-l voi numi, colegul nostru de cabinet la minister, care în fiecare zi venea cu mașina. Recent am intrat într-o etapă de modernizare a sediului ministerului și a intrării în minister, o poartă, în fine. Și am limitat accesul auto, neavând unde să parcheze, omul n-a vrut să dea 100 de lei pe zi parcarea sau 50 de lei sau cât este și a experimentat pentru prima dată metroul, care l-a adus la birou într-un timp record de 10 minute și s-a jurat că nu își va mai lua niciodată mașina. Forțat fiind să ia metrou, a descoperit un nou univers. Iată, deci se poate. Nu întotdeauna este vina unui transport public neprietenos și eu cred că STB în mod special, dar și Metrorex au făcut progrese foarte mari în ultimii ani. Și acum poți să-ți plătești cu cardul de pe telefon, ai tot la dispoziție, le vezi pe hartă, adică doar să nu vrei sau să nu fie o zonă bine conectată la transportul public. Se întâmplă asta, mai ales în zonele de noi dezvoltări imobiliare. Metrou merge bine în București, vreau să zic în România, dar doar în București avem. În și la Cluj. Așa se spune. Nu știu dacă ai fost cu New York cu metrou sau... Nu știu dacă mai există metrouri prin alte orașe mari americane, dar în New York... Am fost și în Boston, un metrou de suprafață mai mult, dar am fost și în New York și în Boston. Mult superior metrou din București față de metrou din New York. Și ca curățenie, și ca genul de trenuri și multe lucruri folosite. Metrou, într-adevăr, în București, chiar dacă e aglomerat la anumite ore, au încercat să pună mai multe. Metrou e cum e. Nu prea există piste de bicicletă. Practic nu există. Asta ar fi una dintre celelalte cauze și faptul că până de curând parcai fiecare cum putea, parcările parazit, acum asta se mai schimbă, au introdus foarte bine să plătești. Lucru foarte bun. Bucureștiul, pe lângă mașini, transport public, are problema termoficării, are problema spațiilor publice de calitate îndoielnică, nu știu dacă ai fost să trecem prin Herăstrău, prin Cismigiu, sau prin sectorul 1, are problema riscului seismic, unde patrimoniul Bucureștiului pe care primar general vrea să-l salveze se cam duce la un cutremur mare. Aia chiar e un semn de întrebare mare ce se întâmplă acum. Ce e de făcut? În sectorul 1 situația e chiar mai dramatică decât în București pe ansamblu, acolo chiar nu se întâmplă nimic. Cred că ești tu de acord că arată mult mai rău sectorul 1 astăzi decât arăta înainte. Asta e marea noastră dezamăgire. Am făcut campanie și pentru primarul sectorului 1 și pentru primarul general. Mi-am pus obrazul în fața oamenilor și eu și colegii mei. N-am avut un candidat propriu pentru Partidul Național Liberal și acum noi trebuie să dăm explicații de ce nu au performat acești oameni. Și pentru noi sunt o mare, mare dezamăgire, în special sectorul 1, dar tot mai mult și la nivelul capitalei, pentru că sunt lucruri pe care nu ai cum să nu le vezi. Cred că trebuie făcut un plan pentru București, un proiect liberal pentru București, asumat la nivel politic și public, în care vorbim despre o capitală cu adevărat europeană, modernă, deschisă antreprenorilor, deschisă dezvoltării în niște parametri corecți. Nu mă refer la blocuri între case, mă refer la pur și simplu proiecte imobiliare mari care ți atrag forța de muncă și firmele, creează acel cerc virtuos despre care vorbeam mai devreme și care îi permite Bucureștiului să fie în continuare principalul motor economic al țării. Unul dintre principiile lui Indermit Guild, despre care spuneam mai devreme, este să-ți trimiți într-o cursă cei mai buni alergători. Aceștia sunt orașele. Cu o condiție, să poți să le dai resurse și să pui resursele acelea la bătaie. Noi în București, cu câteva excepții, mă refer la zonele gestionate de Primăria Generală și la sectorul 1, n-am văzut mare lucru. Deci în sectorul 1 am văzut niște pansăluțe amărâte și un fel de promenadă verde pe câteva sute de metri, dar cu multă reclamă, și în rest e un oraș mare care, din păcate, a devenit o cocină și nu de azi de ieri, atât de mizerabil este, și care nu rezolvă problemele de bază ale oamenilor. A te încălzi iarna în locuința ta nu e o problemă de secol 21. E o problemă de acum 100-150 de ani. Problema traficului, problema aerului foarte poluat și a lipsei spațiilor verzi, problema cartierului Greenfield. Sunt mii de oameni sechestrați în proprie locuințe pentru că nu reușește primăria sectorului 1 să
de fapt să pună în operă o hotărâre a Consiliului Local care a alocat și resurse pentru acel drum. Nu este normal și n-am nimic cu nimeni la nivel personal. Nu am adversități cu absolut nimeni din politica românească, dar am o adversitate profundă și pe care nu pot să-mi ascund față de oamenii care au șansa să livreze ceva pentru comunitatea lor, să facă un bine, dacă toți sunt în pozițiile astea, și preferă în loc să facă scandal și să facă circ. Asta e o chestiune de dezamăgire personală. Da, eu am impresia, și asta e un comentariu personal, dar cred că, nu știu, s-a uitat la Traian Băsescu, cum avea el cu discursul ăla cu ne luptăm cu mafia, cum îi spunea el, și li s-a părut că electoral e o chestie pe care oamenii o vor și o doresc, dar nu știu dacă a fost implementată în același fel. Că Traian Băsescu avea totuși carismă, știi, le dădea un pic ca Reagan din când în când. Avea carismă și cu siguranță a și făcut niște lucruri, adică nu știu, pasajul Basarab e început pe vremea lui Traian Băsescu. Am văzut plăcuța, ai văzut plăcuța. Linia 41 de metrou rapid. Mare scandal la vremea respectivă. Acum nu cred că ar putea trăi orașul fără linia 41. Și chioșcurile de pe străzi. Chioșcurile de pe străzi, adică... Câinii, erau foarte mulți câini, avem problema și până astăzi, dar oricum nu la același nivel. A făcut mult zgomot, dar a făcut și ceva. Pe când astăzi, cel puțin la nivelul sectorului 1, nu se vede decât zgomotul. Și, repet, e o chestiune de profundă dezamăgire și rușine pe care o simt și mi-am cerut scuze de 1.000.000 de ori, o fac și la tine, în fața bucureștenilor care au ales un primar care pe mine nu m-a dezamăgit. Cât de mult contează abilitatea personală a primarului? Vedem, Ciprian Ciucu face tot felul de lucruri. Dacă mergi prin sectorul 6 și dacă te uiți pe Facebook, e cred că singurul politician din România care are într-adevăr fani. Adică el și-a făcut fan club acolo și oameni care nu îl susțineau, acum îl susțin pentru că merg pe stradă și văd niște rezultate. Dar acolo funcționează. O colaborare cu USR local din sectorul 6 și așa mai departe. Lumea poate să zică în sectorul 1, domnule, doamna Clotilde încearcă, dar asta e blocată și de PNL și de PSD și de sistem și de mafie și de ce mai spunea. Cât contează abilitatea primarului, abilitatea personală, față de umbrela asta, tentaculele din jur care te pot ține, tu vrei să faci, dar nu se poate. Unde vezi tu în ecuația asta abilitatea? O spune un om care a făcut probabil cele mai importante sau printre cele mai importante lucruri la nivel local în România, Ilie Bolojan, și care a spus foarte clar, ca primar, prima ta îndatorire este să ai de partea ta consiliul local. Nu poți să faci nimic dacă nu reușești să-ți câștigi consilier local, indiferent de la ce partid sunt ei. Nu poți să-ți treci niciun proiect, nu poți să susții nicio investiție. Altfel, și asta se vede, repet, în sectorul 1 și chiar și la nivelul Bucureștiului, nu faci decât să generezi mult zgomot pentru nimic. Omul sfințește locul, în țară sunt foarte mulți primari și foarte mulți dintre ei sunt liberali, asta este, ne place, nu ne place, Emil Boc, Ilie Bolojan, Nelu Popa de la Reșița, Adrian Veștea, care acum e președinte de Consiliul Județean Brașov, Andrei Carabela la Piatra Neamț, oameni care mișcă lucruri, iată Ciprian Ciucu în București, deci sunt oameni care prin efort personal, prin faptul că au reușit să aibă o majoritate în Consiliul Local pe care și-au construit-o singur prin încredere, prin negociere, prin transparență, prin integritate, reușesc să facă și lucruri pentru comunitățile lor. Iar la final nu e vorba doar că lumea îi realege, dar chiar au făcut ceva, lasă ceva în urma lor. E oricum destul de complicat dacă tu vii cu un discurs antisistem, da? Ne luptăm cu mafia, cu corupția, cu așa mai departe, dar n-ai niciodată cum să iei 50% plus 1 să fii tu singur acolo. Nici n-ar fi sănătos. Asta e esența unei democrații, să-ți genereze o multitudine de forțe politice și să îți dea posibilitatea să faci o negociere, să faci un compromis în interesul oamenilor și să, de fapt, ca toți votanții să fie cumva reprezentați la nivelul acestor. Când locuiam în Olanda și te duceai la alegerile locale, încă puteai să votezi ca cetățean european, păi dai la paginile alea sau cum era acolo, deci erau, nu știu, ne uitam la oferta electorală mai mult din curiozitate decât din... erau zeci de partide și multe dintre ele aveai consilii de 12, 14, 16 partide, adică își găseau buzunarele astea din societate, vocea, și ei erau forțați pe scena publică să se ciondănească, dar să găsească un compromis. Și spuneam, chestia asta, discursul antisistem are problema că nu o să fii singur. Ești obligat să lucrezi cu oamenii pe care tocmai ai spus că sunt cancerul, corupția, mafia, trebuie să stai cu ei la masă, că altfel nu se întâmplă nimic și se blochează tot. E cumva calea mai ușoară să îți rup cămașa de pe tine și să spui că toți ceilalți sunt corupți, dar acum sunt partide extremiste care fac chestiunea asta și sunt un populism și un extremism absolut dezgustător pentru mine și extrem de periculos. E mult mai ușor să-i păcălești pe oameni, să-i manipulezi și să spui că restul sunt toți o cloacă și, sigur,
consolidezi anumite percepții formate în societate timp de 33 de ani de democrație românească, cu suișuri, cu coborâșuri. E mult mai greu să susții proiecte, să-i convingi pe oameni de utilitatea unei investiții, Absolut. să vorbești despre principii. Așa, sigur, calea ușoară e toți ceilalți sunt corupți, votați-mă pe mine, oameni buni, că eu sunt salvatorul națiunii. Nu funcționează lucrurile așa și ca dovadă chiar nu au funcționat. În administrațiile în care au ajuns primari candidați populiști, ei au dat greș. De ce îl urmăresc totuși atâția oameni pe George Simion? E carismatic? Vorbește despre nevoi reale? Unde crezi că e? Cum explici fenomenul? E foarte urmărit. Alege această cale ușoară a promovării unor mesaje care prind la un anumit tip de public, dezamăgit, resemnat. Dar, repet, e calea incorectă, imorală. Oamenii aceștia au nevoie de soluții. Vino cu un plan de dezvoltare, vino cu proiecte, vino cu investiții. Explică-le oamenilor de ce trăiesc în sărăcie. Bun, corupția e o parte din problemă. Am scris despre asta, cred că trebuie gestionată bine în România față de anii 90. Oricum e gestionată mult mai bine și România e dată drept exemplu în alte orașe europene, în capitale europene, despre cum se poate combate corupția. Dar hai pe construcții un pic. Hai mai pragmatic. Hai să vedem cum îi ajutăm pe oamenii ăștia. Că doar să-i păcălim cu mesajele astea populiste nu ține. Da, că am dispărut corupția asta de genul, dacă te oprește poliția să-ți ia permisul că ai dat pe lunie continuă și încerci să dai bani, eu cred că ai șanse mai mari să te alegi cu dosar penal decât să te alegi cu permisul în buzunar. Ceea ce, cel puțin în București sau în orașele mari, nu știu ce e în restul țării. Nu ne dăm seama cât s-a schimbat România. Trăim aici și tindem să ne concentrăm pe ceea ce nu merge. E parte din felul nostru de a fi. Dar realmente e o altă țară față de acum 10-20 de ani. Corupția, vreau să spun, pe de altă parte există cu siguranță în zona asta mai puțin văzută și mai greu de accesat, de licitații aranjate, de corupție la nivel înalt, care există în anumite forme și în Olanda, și în Franța, și în Statele Unite, mai greu de dibuit. Acolo ar trebui, nu știu, Direcția Națională Anticorupție să reușească, dar corupția asta mică de genul îți dau 200 de lei ca să-mi lași permisul, a mai dispărut. Acum, vreau să te întreb referitor de primari, închid paranteza, le lipsesc primarilor din România sau politicienilor în general, le lipsește carisma? Crezi că avem nevoie de oameni, de politicieni să mai învețe, nu știu, să am o carte aici de public speaking pe undeva? Crezi că, nu știu, nu comunică bine, nu sunt suficient de energetici, pasionați când vorbesc cu oamenii? E asta o problemă, carisma, lipsă? Aș reveni tot la Reagan aici, care spunea că nu e vorba despre cum comunică, ci despre ce comunică. Poți să fii cel mai mare artist în comunicare, dacă nu ai fapte, dacă nu ai rezultate, dacă nu ai cu ce să ieși în fața oamenilor, nu te ajută la mare lucru. Deci eu sunt fanul unor oameni care în politica românească au vorbit mai puțin și au făcut mai mult. Și cred că asta resimte și românul de rând. Lăsați-mă cu vrăjeala, am auzit suficient, spune-mi ce ai făcut pentru mine. Și e foarte corect. Politicienii să fie evaluați nu în funcție de cât de frumos vorbesc, ci de cât de mult fac. Îți dorești să fii primar în România? La un moment dat, da. Nu fac planuri de carieră politică bazate pe o poziție sau alta. Nu mi-am propus să ajung ministrul cercetării, inovării și digitalizării. S-au aliniat astfel în acest sens și în poziția în care sunt, în fiecare zi mă străduiesc să însemne ceva de tot ceea ce fac împreună cu colegii mei. Sunt convins că și așa mi-am trăit toată viața. Există un plan, dar nu e al meu. Și mai e un citat pe care îmi place să-l dau și anume: planurile nu înseamnă nimic, planificarea înseamnă totul. Cred că e bine și e corect să te pregătești în viață să poți să îndeplinești funcții de răspundere publică dacă vizezi o asemenea carieră, dar nu să-ți faci o țintă din funcția A sau funcția B, pentru că lucrurile nu funcționează așa. Te întreb pentru că ai văzut și tu probabil comentariile după ce Ciprian Ciucu a plecat din funcția PNL, din conducerea PNL București. Multă lume spunea îi face loc lui Burduja. Asta era mesajul pe Facebook, prin presă, și jurnaliști, să spunem, care mai dau tonul așa la genul ăsta de afirmații, te vedeau în poziția de fie președinte a PNL București, fie candidat la primăria Capitalei, fie candidat împotriva lui Clotilde Armand în sectorul 1. Pe de o parte e ca un compliment, nu? Adică când oamenii spun lucrurile astea, nu e lucru rău. De ce crezi că te văd pe tine ce crezi că văd în tine, te consideră un periculos sau te văd venind în poziția asta? Nu știu, n-am un răspuns la asta. Întotdeauna ne place să speculăm, mai ales o parte din presă acreditează genul ăsta de teorii. E un subiect, e un titlu, face trafic, dar realmente
Eu am spus-o și public, în Partidul Național Liberal nu am purtat o asemenea discuție și cred că e legat de o candidatură la capitală, cred că pentru oricine e puțin de vreme. Important e noi ca partid să ne așezăm, să venim cu un proiect pentru București pe care să ni-l asumăm și care să reflecte valorile Partidului Național Liberal. Libera inițiativă, dezvoltarea, sprijinirea mediului antreprenorial, infrastructura, spațiile verzi, rezolvarea poluării, de fapt principalele griji ale cetățenilor, doar că într-o manieră liberală, pro-piață, pro-business. Soluția nu este să facem 20 ceva de companii municipale, din punctul meu de vedere, și să angajăm mii și mii de oameni la stat. Soluția este să lăsăm piața să funcționeze. E păcat ca într-un oraș ca București, care are acces la o piață atât de mare de furnizori de servicii, de companii performante, să vii să angajezi oameni la stat. Totdeauna statul va fi, sau nu întotdeauna, dar în cele mai multe cazuri statul va fi un administrator mai prost decât privatul. Ok. O să trecem peste momentul din fiecare interviu cu tine în care lumea te întreabă dacă îl mai susțineți pe primarul general, dacă cum se descurcă. O să aștept cu nerăbdare alea 10 puncte sau câte sunt, nu știu, mai când e deadline-ul, când trebuie să ne uităm la raport. Cam așa, mai-iunie, dar n-am văzut deocamdată de la primarul general un răspuns la revendicările Partidului Național Liberal. A spus că le ia cu seriozitate pentru că el respectă alegătorii Partidului Național Liberal. Asta a fost reacția dânsului. Să le ia. Să-l vedem că le ia cu seriozitate. Și eu aștept cu mare interes, dar te întreb lucrul ăsta referitor de București. Știu că ai cerut un certificat de urbanism să-ți renovezi de asta, cum zice, taraba de acolo din față de la minister, să poți să intre mașina. L-ai primit în final? În final, da. Nu știu dacă era chiar certificat de urbanism, dar era un aviz de la Primăria Generală și a durat ceva timp. În fine, s-a rezolvat. E o durere prezentă în București în momentul ăsta. Hai să ne vorbim. Era o gheretă a portarului care stătea la intrarea minister și am moștenit de la domnul Boloș sau chiar dinaintea dânsului un proiect care s-a licitat înaintea mea, s-a atribuit și nu puteam da drumul la lucrare. Ne pleca firma, antreprenorul care lucra în teren, pentru că nu puteam să-i dăm de lucru dacă nu aveam toate actele în regulă. Asta e o problemă răspândită acum la PMB, putem ghici în globul auriu sau de ce, dar nu se respectă, știi, termenele legale sunt cu lunile sau cu ani uneori. Da, e o mare problemă asta și nu numai la PMB, și la Primăria Sectorului 1. De asemenea, la Sectorul 1 nu se respectă solicitările venite pe 544. Este lege în țara asta, trebuie să-i se răspundă într-un termen de 30 de zile în general. Nu se respectă. Transparență pentru tine, nu pentru mine, știi, cam așa. Da. Se vorbea în campanii de o primărie de sticlă. Sunt dezamăgit că a devenit o primărie cutie neagră. Hai să vorbim de lucruri nu mai optimiste, dar mai în afară de București, că în București am avut atâtea episoade la Dialog Liber și atâtea nuanțe și probleme, că cred că o să am 100 de episoade aici și tot nu dăm de cap la majoritatea problemelor. Fiecare generație spune, domnule, generația noastră trăiește în timpuri excepționale sau extraordinare, dar noi s-ar putea să avem dreptate, în sensul că rata schimbării, lucrurile care se întâmplă în societatea noastră sunt fără precedent. Ce te ține așa îngrijorat când pui capul pe pernă și nu te lasă să adormi? Ce trenduri în societate, ce pericole, să spunem, la nivel mai regional sau global, crezi că te neliniștesc pe tine la nivel personal? Da, mie un pericol foarte mare mi se pare dezinformarea și modul în care oamenii pot fi manipulați prin noile medii online, în mod special, mediile digitale. M-am bucurat foarte mult când am reușit să trecem legea securității și apărării cibernetice, pentru că România nu avea un cadru prin care să combată dezinformările, campaniile de propagandă, inclusiv atacurile cibernetice. Ea căzuse de 2 ori la CCR, 2015-2016, dacă țin bine minte, și practic noi în minister am rescris-o în timp record, echipa mea. Am agreat-o cu celelalte ministere, în mod special Ministerul Apărării, și am reușit să obținem, nu știu, vreo 30 de avize, să o băgăm în guvern, să o băgăm în Parlament, să o adopte Parlamentul, să trecem și de Curtea Constituțională, bineînțeles a fost contestată, și să o promulge președintele. Ce face legea asta pentru oameni? Poți spune așa în 30 de secunde cum sunt românii mai în siguranță sau mai bine apărați datorită ei? În general, când un stat își face treaba în zona de securitate națională, oamenii nu o știu. O știu când nu-și face treaba, pentru că atunci percep
faptul că sunt atacați cibernetic, de exemplu, sau li se întâmplă ceva rău, există un atentat, Doamne ferește, lucrurile. Dar în România există, tu ai văzut exemple de, nu știu, să ne atace fermele de boz din Rusia sau să încerce să ne acceseze? Gruparea Killnet a fost o știre publică pe la începutul invaziei în Ucraina, au atacat multiple site-uri, inclusiv site-uri de presă, lucru extrem de grav și extrem de periculos. Deci, da, cred că o amenințare la adresa democrațiilor libere, inclusiv o amenințare la adresa României, este dezinformarea promovată de actori statali și nestatali. Există o doctrină sovietică din anii 50, am mai citat-o și în trecut. Rușii nu au alt interes decât a eroda încrederea cetățenilor în democrație. Asta este tactica sovietică din anii 50, o păstrează până în ziua de azi, și a doua tactică este să dezbine democrațiile din Occident și să genereze conflicte în interiorul lor. Și dacă vedem pozițiile din cadrul Uniunii Europene pe care anumite state le au, vin exact în sprijinirea acestei linii susținute de la Est. Da. Să fim foarte atenți cu asta, pentru că, încă o dată, prin tehnologia în sine e neutră din punct de vedere moral. E ca ciocanul, poți să-l bați cu iul sau să bați la om în cap cu ea. Corect. Și atunci poate fi exploatată și folosită mult mai ieftin decât a pune bocanci în teren pe front să ataci un stat. Poți să faci lucrul ăsta în mediul foarte digital. complicat. Chiar am avut un episod cu un antropolog în care aveam cartea ediție, era Like War și erau milioane sau sute de exemple de acum algoritmii în spatele informațiilor false conduc la tot felul de ceea ce tu ai numit dezinformare. E o temă foarte mare, nu știu care e soluția, pentru că pericolul evident e dacă începi să oprești informații false, le oprești și pe alea unde poate oamenii își exprimă opinia. Corect. Și atunci ai o tensiune între libertatea de exprimare și faptul că vrei să protejezi populația, să spunem. Așa e. Nu știu. Nu ne dorim vreun minister al adevărului în România, nu despre asta e vorba. Soluția întotdeauna e educația, dar ea dă rezultate pe termen lung. Trebuie să ne pregătim cetățenii pentru o lume în care dezinformarea e tot mai prezentă, tot mai ieftină, tot mai directă prin mediile digitale și să-i pregătim de mici astfel încât să fie capabili să recunoască lucrurile acestea și să se păzească. Bine, și nu vreau să te descurajez, pentru că ai văzut și tu studiile, probabil, cu cât ești mai educat, deci cu cât ai, nu știu, masterat, doctorat, cu atât ești mai bun să-ți aperi punctul de vedere. Nu te ajută neapărat să ai o minte mai deschisă și să schimbi imediat părerea. Știi, te ajută să vezi în argumentul celuilalt probleme și carențe și să... Deci acolo e o soluție incompletă. Poate e o problemă la care omenirea n-a găsit încă un răspuns, dar cel puțin trebuie să încercăm să o gestionăm, să găsim instrumentele de care România au nevoie. Vezi, pe Twitter Elon Musk a introdus un fel de community notes. Practic sunt utilizatori ca pe Wikipedia care au așa un track record și sunt ranked de ceilalți utilizatori și vin și spun ca un fel de mesaj. Atenție, context. S-a întâmplat sau nu s-a întâmplat treaba asta sau s-a întâmplat, dar mai există nuanțele astea și practic vin sub aceste mesaje virale și aduc niște informații. Da, din nou nu sunt experți puși de Twitter plătiți din banii lor, e comunitatea care ei înșiși acționează. E o variantă. Nu e singura instrument, dar e un instrument interesant. Deci lăsăm deschis punctul ăsta cu dezinformarea. Am reținut doar că te neliniștește. Asta e o întrebare care pe mine mă neliniștește într-un următoarea, și anume după momentul... Au fost practic 3 momente mari istorice și dacă se uită istorici la noi o să-mi scrie, știi cum să zic, în comentarii că nu e așa, dar sunt 3 momente foarte importante pentru România. Unirea, da? De la 1918, cu România Mare, NATO și UE. Astea sunt punctele, sigur, Revoluția, dar să zicem că Revoluția a dus la NATO și UE. Astea sunt punctele, dacă e să faci într-o 100 sau într-o 1000 de ani la cine uităm înapoi în perioada asta, probabil astea o să fie. Da, mai e mica unire, sau mă rog, de fapt... Da, și aia a dus la... Române, da, independența. Astea au fost, să zicem, proiecte de țară, în care, într-adevăr, tot spectrul politic și românii își doreau lucrul ăsta. Se vorbește foarte mult de lipsa unui proiect de țară. Singur e Schengen, dar Schengen e așa un subcapitol la UE. OECD atrage mai mulți bani, dar e mai puțin tangibil. E o problemă că România nu are un proiect clar de țară și ar trebui, nu știu, unde vezi tu direcția pe care să o luăm? Planul pentru România, cum n-are. Da, păstrând proporțiile. Cred că e totuși o temă falsă. România are mai multe obiective. Poate nu sunt la fel de sexy, cu ghilimele de rigoare, nu știu. Trebuie să aderăm la OCDE, e Organizația Statelor Dezvoltate din Lume, și avem o mulțime de standarde pe care trebuie să le atingem. Și noi la Minister lucrăm pe câteva zeci de capitole să ne aliniem la standardele OCDE și e un proces foarte complicat. Pe de altă parte, ne putem imagina un proiect de țară să fim cu adevărat o țară europeană.
luăm principal indicator de dezvoltare pe domenii, educație, sănătate, infrastructură și așa mai departe, mediu. Și vreau să ne asumăm că în 10 ani de zile suntem la media Uniunii Europene. Putem să facem lucrul ăsta? E un proiect de țară care merită susținut? Eu cred că da. Și ai un tablou de bord, indice DESI, iată, pe digitalizare. Suntem, din păcate, ultimii pe 3 din 4 piloni mari din DESI. Ne propunem ca în 10 ani de zile să fim o țară europeană. Iată un proiect de țară. La ce crezi că o să se uite oamenii înapoi într-o 100 de ani la societatea noastră din prezent cu dezamăgire sau dezaprobare, cum și noi ne uitam, nu știu, că jumătate din populație nu putea vota acum 100 de ani sau că anumite etnii nu aveau aceleași drepturi? Ce crezi că... Nu știu ce mai peste 100 de ani, dar cu siguranță vor deschide o capsulă a timpului pe care am lăsat-o la Alba Iulia cu mesajele a 200 de români pentru aniversarea a 200 de ani de România de la 2118 și cred că ei își vor forma o opinie despre ce se întâmplă astăzi din mesajele respective și întâmplarea face că sunt mesajele unor personalități, o parte dintre ele din păcate nu mai sunt astăzi. Va fi interesant, probabil copiii noștri sau copiii copiilor noștri vor fi acolo. Sau, cine știe, o revoluție medicală, chiar noi vom fi acolo într-o 100 de ani și vom vedea. Mi-aduc aminte, am fost onorat, îți mulțumesc din nou că m-ai inclus în proiectul acela. Mi-aduc aminte, am scris, ultima propoziție era, sper că provocările acestui secol să descrie destinul unor oameni liberi. Asta a fost, să spunem, în gândul meu în viitor. Sperăm să și fie așa. Sebastian, știu că ai o zi foarte ocupată în față. Vreau să-ți pun niște întrebări rapide și apoi te duci să schimbi România în continuare. Când auzi cuvântul succes, la ce persoană te gândești? Vreau să spun băiatul meu care are succes în fiecare zi. Dar bine, am 2 băieți, deci amândoi cresc în fiecare zi și au succes. E greu de definit și mi-e greu să mă gândesc la o singură persoană, dar îmi place să mă raportez la copiii mei. Ce sfat auzi frecvent în societate care crezi că e greșit? Chestiunea asta să facem cât mai multe lucruri. Am spus mai devreme, cred că măcar o direcție să ne asumăm, să fim foarte buni la un lucru, cei mai buni din lume dacă se poate, nu să ne împărțim într-un milion de direcții și, cumva din păcate, dar și din fericire, acum accesul la informație e atât de ușor încât tentația este să învățăm câte puțin din toate și, de fapt, nu știu, la final să nu știm să facem mare lucru. Cum te pregătești să-i poziționezi, să spunem, pe copiii tăi ca să facă față schimbărilor, să facă față ratei schimbării? Ce fel de abilități ai vrea să aibă? Curiozitatea, presupun, ce altceva? Creativitate, să n-aibă complexe, să nu aibă teama de eșec. Sunt lucruri pe care cred că și le pot forma de mici. Copiii noștri sunt în grădiniță în momentul ăsta, dar chiar și de la grădiniță contează foarte mult lucrurile astea, cum răspund la un moment în care poate nu le iese ce și-au dorit, să fie încurajați, să continue, să se ridice de jos, să se scuture de praf, să meargă mai departe, să încerce o altă soluție. Ne lipsește de multe ori asta nouă românilor, pentru că suntem formatați de mici, nu știu, generația mea cel puțin, trebuie să ai tot timpul 10 pe linie și dacă dai greș este o dramă din care nu prea poți să-ți mai revii. Greșelile nu sunt încurajate, sunt de fapt pedepsite și atunci nu vrea nimeni să încerce ceva nou. Așa este. Genul ăsta de lucruri și cred că ele vor fi tot mai importante într-o lume care se schimbă din ce în ce mai repede. Și, bun, avem toate aturile, avem inteligență, avem tot ceea ce ne trebuie să reușim. Trebuie doar să mai facem un acest fine-tuning la dispoziția de a îndrăzni, de a ne asuma. Se inventează mașina timpului, dar e versiunea 1, așa, 0.5 beta, nu merge foarte bine. Poți să-ți trimiți 3 cuvinte către tine la 22 de ani. Ce ți-ai spune din viitor către Sebastian la 22 de ani? Erai la Stanford, presupun, în California. Ce ai vrea să știi? Credință, iubire și speranță. Credință, iubire și speranță. Crezi în Dumnezeu? Da. E credința un lucru important în viața ta? Cel mai important. Mulți oameni, dacă te uiți prin Olanda, prin unde am mai locuit eu, chiar și în SUA, religia nu e un subiect activ. Mulți sunt atei sau nu se gândesc sau noi de bine de rău în estul Europei, centrul-estul Europei avem, cultura asta, merge măcar de Paște la biserică și așa mai departe. Crezi că e o problemă că oamenii cred mai puțin în Dumnezeu sau nu se gândesc deloc la religie, la credință? E dreptul fiecăruia și nu vreau să judec pe nimeni. Chiar a fi un bun creștin înseamnă să nu judeci alegerile altora, cred. Dar
Pentru mine, credința în Dumnezeu a fost tot timpul o linie care m-a ținut pe un drum corect. Așa cred eu. Și, bun, sunt dintr-o familie de preoți. Am avut 14 preoți, l-am avut în familie. Bunicul meu preot, am crescut la biserică, mergeam fiecare duminică la slujbă, îl admiram, îl divinizam efectiv pe bunicul meu și cumva anumite lucruri au venit natural, dar credința e o temelie a ceea ce fac și mă bucur că e așa și sper că voi fi capabil să transmit copiilor mei aceeași dragoste de Dumnezeu pe care mi-a transmis-o și bunicul meu. Te sună colega ta de partid și ministra educației și spune: domnule ministru, vrem să dăm o carte cadou tuturor absolvenților de liceu din România și avem nevoie de sugestii. Ce ai sugera să... Stă acolo. O muncă căutarea sensului vieții. Victor Frankl. Ultima întrebare pentru tine, Sebastian. Ai trecut pe Magheru să vii până la mine. E un afiș mare pe o clădire pe partea dreaptă. Ți-o dăm gratuit o săptămână să pui orice mesaj vrei pe ea, o imagine, ce vrea să vadă bucureștenii, pus de tine acolo. Să fie încrezători și niciodată modești pentru poporul român. Asta spunea Brătianu, parafrazându-l. Fiți modești pentru persoana voastră, nu fiți modești cu poporul român. Suntem un popor cu totul și cu totul special. Cred asta, am văzut asta, cred asta cu toată ființa mea și îmi pare bine că am putut să asist la o competiție între națiuni de creiere, de abilități, de resurse acolo unde în viața m-a purtat. Și întotdeauna România au fost primii sau oricum printre primii. Trebuie doar să avem încredere în noi, să nu mai lăsăm capul jos, să nu ne mai cerem atâta scuze, să nu mai fim atât de excesiv de umili în fața altora și să avem puterea și curajul de a îndrăzni. Și dacă facem lucrurile astea, cu siguranță România va fi acolo în primul rând al lumii. Sebastian Burduja, îți mulțumesc pentru dialog și îți doresc mult succes. Înainte împreună.